Prietenii mei, vă salut într-o variantă mult mai sportivă. Vă salut precum un capitan, precum un general, precum un admirator al dumneavoastră, pentru că sunteți alături de mine și îmi țineți secunda, îmi țineți secunda, iar cei care vor să-mi tragă secunda rămân cu... că n-au ce să tragă de pe mine. N-au ce să tragă, că sunt mult prea bandit pentru ei. Dar pagina aceasta este despre fashion, așa că vom continua discuțiile și vă voi prezenta una dintre preferatele mele. Am foarte multe perechi de papuci, după cum ați văzut, și am văzut că mulți dintre voi sunteți nedumeriți. De ce zic papuc? Îi zic papuc la Adidas. Aici la noi în Ardeal papuc nu înseamnă șlap. În sud, sud-est, papuc înseamnă șlap. Nu. Aici papuc se zice la orice fel de încălțăminte. Că e încălțăminte sport, că e încălțăminte elegantă, orice. În afară de șlapi. Șlapul e șlap. Papucul, papuci-s papuci, șlapul e șlap. Ca să ne facem înțeleși. Deci, prieteni, astăzi o să vă vorbesc despre încălțările mele de la Versace. Nu o să vă zic nu știu câte despre brandul Versace, vă zic părerea mea proprie. Îmi place foarte mult, sau mai bine zis, îmi plac foarte mult unele produse de la Versace. Nu-mi place stilul ăla de Versace încărcat foarte mult, sau cu aia mare, capul meduza foarte mare aici, pe piept, pe spate. Lanțurile alea aurii nu prea îmi plac. Mai erau încălțările alea Versace chain reaction, nici aia nu-mi plac. Deși sunt foarte popular, foarte multă lume umblă cu ei. Mie, nu știu, mi se par un pic așa și urăței, dar și chicioși. Nu-mi plac. Însă această pereche, dragilor, este de generație nouă, este un modelul de după Chain Reaction, este achiziționat din Mykonos, din Spania, Marbella sau Puerto Banús. Este luat de acolo, mai exact i-am de vreo 3 săptămâni, 2-3 săptămâni. Nu am cutia la ei, nu am acte, nu am nebuniile pe care voi mi le cereți, că no. Acum stau cu, uite, la ăștia Dolce Gabbana mai am la Disquare, mai am la... Dar nu pot să am la toate, că dacă mă duc într-o altă țară, acum ce fac? Vin cu cutia de Adidas după mine pe avion? Păi mi ocupă o groază de spațiu. Așa că mi-am lăsat numai sacoșa asta, că, cum mai am de umblat, stânga-dreapta, e elegant și e fain să ai o pungă de designer, bam, îți pui aici, neagră, minimalistică, e foarte tare punga, dar ce a fost în pungă a fost și mai tare. Și anume, mă scuzați că vi prezint așa, am umblat un pic cu ei, talpa este un pic prăfuită, însă și dacă ar fi plin de noroi, mă, și dacă ar fi plin de noroi, cu ăștia știi cum umbli? Deci cu ăștia umbli, nu umblă singuri, ăștia nu, trebuie să depui și tu efort. Trebuie să depui și tu efort. Dar ăștia te plimbă numai la combinații și la oportunități. Ăștia te îndrumă. Nu-ți merge piciorul singur, da, de îndrumat te îndrumă. Dar fiți atenți la minunățile astea. Uitați-vă aici la detaliile astea. Vedeți? Coloanele de la Meduza, Versace. Prima dată vă arăt coloanele, ia uitați. Deci vârful începe, e normal vârful. Și de aici începe. Bam, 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 bam. Reacție în lanț. Și aici se oprește Versace și se continuă. Bam, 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 bam. Reacție în lanț. Reacție în lanț. După aia urcăm. Încă un detaliu finuț. Vedeți limba asta ieșită în relief. E foarte tare. Acum o să vă zic un pic ce-mi place la ei. Că v-am zis, hainele îs nebunia mea. N-am văzut niciodată ce scrie aici. Orega Bushioning Greca Cushioning System. Extraordinar. No, ce înseamnă asta? Stați așa să dau Greca
Greca sau ăla e C? Cushioning System. Bă, prieteni, nu știu ce înseamnă. Modelul știu că e Greca. Versioning. Nu știu. Nu știu ce înseamnă, nu știu ce scrie aici. Ia uitați, poate îmi puteți da voi niște detalii. Dar eu nu știu ce înseamnă. Probabil are și semnul ăla de apă. E ceva probabil pentru apă, nu știu. În fine, modelul se numește Trigreca. Deci poate are legătură cu, uite, Greca, Cushioning System, Trigreca, Greca. În fine, modelul se numește Trigreca. E disponibil în o groză de culori, la fel ca și cel de la Chain Reaction. Culori stridente, culori negru, minimalist, tot ce vrei tu. Deci chiar tot ce vrei. Însă, dintre toate, mie mi-a plăcut minunățile astea, negru, roșu, un kaki și aici kaki, pam, pam, pam. Merge foarte bine stilul ăsta de militar cu semnul de la Versace, de la... Ia uitați. Pe spate, pe limbă, o să aveți doar atâta, Made in Italy, numărul 42, pe interior o să aveți tălpicul ăsta, cum ar veni rumeguș, parcă e rumeguș, parcă e făcut din rumeguș, întimpăit brandul papucului și atâta. Aici pe laterale detalii din piele. Aici nu scrie nimic ca Versace sau ceva, mai scrie pe limbă Versace, bineînțeles aici pe limbă și cam atâta. Și cam atâta. Dar ia să văd pe ăsta, scrie? Da, scrie și pe celălalt. Aici, nu știu dacă fiecare 45 model are intitulat aceeași serie, 45, 46, 43, 9, 18, 95, probabil 1895, probabil atunci au apărut brandul Versace. Nu știu, nu vreau să vă induc în eroare, dar ce altă dată să prezinte chestia asta? Eu nu mi-au hainele pentru istoria lor. Nu o să-mi iau niciodată, că bă, brandul ăsta e cel mai tare brand de acum 20 de ani, 2000 de ani de parfumuri. Iar că mie nu-mi place cum miroase parfumul, poate să fie de 500.000 de ani. Eu tot ăla de la DM îl iau dacă miroase mai frumos, înțelegeți? Pe mine nu mă interesează detaliile astea, cât aspectul, calitatea pe care o bagă și comoditatea. Că veni vorba de comoditate. Eu i-am purtat cu șosete scurte, de lea până în fața aici și un pic la călcăi. M-a jenat un pic aici, unde era liberă talpa piciorului. Un pic aici m-a jenat, deci trebuie să le iau cu șosete până aici, șosete normale. Asta e în cazul meu, probabil eu am laba piciorului mai știu eu cum. Dar asta nu înseamnă că se aplică în cazul fiecăruia dintre voi. Și returile, ia uitați, în cazul în care credeți că e ceva special, scrie Versace sau așa, nu. Talpa, extraordinar de frumoasă, deci lasă o urmă pe unde pășești, crede lumea că ești de pe altă planetă. Ia uitați, cum se făceau în lanurile de porumb la americani, de se trezeau dimineața și vedeau numai trasee făcute și nu știau de cine. Ei bine, așa impresie lasă și talpa acestor pantofi sport. Și aici avem capul lui Meduza fosforescent. Deci, în întuneric, când vrei să faci fenta, vă dați seama cum se face fenta și când te enervezi în acești Adidas, se întâmplă următoarele chestii. Te enervezi, tot nervul pe care îl ai, îl transferi din cap până în călcâie, că nu e în vârful degetelor, până în călcâie transfer nervul. Capul lui Meduza, din verde, se face roșu și elimină o substanță care umple toate rândurile astea. În momentul în care substanța e eliberată și rândurile sunt umplute, prieteni, nu vreau să vă zic continuarea. Dacă sunteți curioși, luați-vă și voi o pereche de ăștia. Dar eu nu vă zic continuarea. Prăpăd. Dar nu vreau să încărcăm clipul cu energii negative, pentru că
Nu vrem. Vrem să transmitem doar energii bune. Deci, prieteni, prețul acestor Adidas îl puteți găsi pe internet, Farfetch, pe site-ul lor, costă în jur de 800-900 de euro, poate și 1000, depinde de unde vi achiziționați, dar merită fiecare ban. Îi combini foarte ușor la blugi, la training. V-am zis, comos dacă vă luați șosete normale, nu din alea scurte. Nu transpiră piciorul, nu nimica. Deci, sfatul meu, dați înainte. Că e pe culoarea asta, că e pe altă culoare, dacă vă place modelul ăsta, intrați și luați-l. Nu că n-aveți bani, nu că nu știu ce, vă împrumutați și vă luați. Vă pupă lupul vostru, prieteni, nu uitați, pe lângă seriozitate, asta mă caracterizează. Și câte o tentă de canterincă. Vă pup și o zi minunată, voi, prietenii mei. Și vreau să aud comentariile voastre vis-a-vis de această pereche de Versace. Vă place? Nu vă place? Versace. Ați dat banii pe ei sau ați dat banii pe o altă pereche. O să facem și comparații, confruntări, tot felul. Aștept comentariile voastre. Vă pup și o zi minunată ca și voi, prietenii mei. Vă bag în cutie.